direct din Pantelimon. Ești cu mine până la sfârșit, strigă hei! Pantelimon, Pantelimon, direct din Pantelimon. Pantelimon, ce fac bine pentru mine, pentru tine. Fac perfect, te fac pe tine, să mă ascult pe mine cu respect. Nici apocalipsa n-ar putea să rupă mafia, cu voi mereu la greu. Haide cu mahoaca, hai cu noi să fii hai. E aproape 2000, ce-ar putea să fie după? Mai bine să nu știi. Prea mulți care se întreabă de ce când despre stradă, despre cei ce s-au dus din suflet încă o dată. Despre băieții mei, despre tovarăși, despre tine, pentru că știu că toți ar fi făcut la fel pentru mine. De-aia zic de ce se întâmplă, de-aia mi-apăr frații, de la cei din libertate până la cei de după grație. Peste autoritate, peste lege, peste trădători, până la capăt, până la capăt. Mafia e în stradă, e mașini, e în pârnaie. Dacă nu e pentru tine, să nu asculți coaie. Stai deoparte și de departe, nu faci parte nici mai departe. Partea mea de realitate, dă-te în spate, frate. Direct din cartier,